seara toată lumea. Suntem... Cum vă cheamă pe voi? Păratele că îl cheamă Rădăici. Sau Răgăici. Faci așa, bine că faci tot așa. Bă, cine trage bine? Faci așa. Zât, mă deci, zât. Dacă... Nu! Și... Stai, șești. Am pierit. Copii făcuți pentru alocație. Pentru gagici. Bravo. Stai leacă, se arăt ceva. Stai mereu. Ai murit singur. Dar cum crezi? Așteaptă. Ia măsură. De câți ani are? Câți ani are, mă? Cât are? Oh, prea mare. Oh. Lume e episodul 1. Facem și episodul 2 dacă avem abonați. Asta ne trebuie nou. Abonați, share. De asta ne trebuie nou. Și la unii ne trebuie gagici. Mai ales ție. Da. Da, mă, da. Ziceam eu una, acum iar că filmăm, norocul tău. Lol. Unde te duci, mă, tu? Bă, hai să ne duci și noi la JJ. Hai, ne întâlnim sus acolo. Hai, ia o mașină. Ce zici? Băi. Hai, vin? Stai, ce juju. Nenorocitul. Nenorocitule. Nu pot să folosesc parașuta. Și mort. Faci așa? Ne întâlnim. Băi, cade cer! Da, hai. Stai. Băi, încarcă să du-mă de aici. Stai să mă urc. Bă, copile! Eu... Firar, a plecat. Băi, nu ne... Hai de la Juju. Stai să mă urc. Faci așa? Fac și așa. Dacă... După
pentru alocație. Băi. M-a lăsat fără mașină. Știu asta, știu șmecheria. Hai la foc. Hai. Hai, mergem. Hai. Băi. Eu, gata. Eu am uitat să bag speed-ul. Speed. Eu merg cu speed-ul. N-am la bani. Șmecherii nu ia bani. A, era o mașină aceea. Ce? Nu e a ta, e a mea. Dă-te, mă, de aici! Copii foc pentru alocație. Oricum, da. Hai. Iuhu! Dihi! Diu-diu! Au, ce... Bani aici am, bani aici am. Voi și iau bani. Adică sunt. Numele meu care e. Și... A, am căzut. Haide. Eu merg într-o parte. Ia să te prind, eu te prind. Unde ești? Cine nu poate? Uite gagica aia. Uite pe aia care e găsită-tă. Mamă mie, câți bani am luat. Ce? Hai că încheiem filmarea. Dați-mi un abonat, share. Pa, pa.